vedem ce ne-a adus moșul. Hai să desfacem, hai să desfacem. Ia uite, avem și botoșei de la moșu. Nouți. Hai, mami, desfă să vedem ce e acolo înăuntru. Hai. Ia uite, Gogo. Îi vrei pe ăștia că sunt noi de la moșu? Mamă, Gogo, ia să vedem că trebuie să mai fie unul pentru Bia. Vor fi pe aici. Mamă, Gogo, ia uite ce ai acolo. Ia vezi, mami, ia vezi aici ce e. Ia uite, iubit, uite, ăștia sunt ai tăi. Ăsta cu albastru. Ia vezi, Bia, ce e aici? Ce e aici, mami? Hai să desfacem. Ia, Gogo, ia vezi, ce e aici, mami? Ia vezi, Bia, tu aici ce ai? Ăsta e de fetițe. Ia uite, un ham-ham. Are năsuc. Ochișori. Da, 2 ochișori are mama. Vai, păi hai să-l scoatem de aici. Hai. Ia uite. Ham-ham. Ia uite-l, mami. Ia uite, ham-hamul ăsta are și eu ceva aici alesă. Ia uite, mama. Hai să-l desfacem pe ham-ham să vedem cum merge. Ce frumos ham-ham am primit. Vai, ai fost tare cu minte, moșul a fost foarte bun cu tine. Ia uite. Ia uite. Ia uite, mama, hai. Plimbă cățelușul. Păi nu trebuie să mergi așa cu el. Trebuie să mergi pe lângă el. Uite. Hai să desfacem, ia să vedem. Avem și niște chestii care nu ne trebuie de la mașină. Ia uite, are telecomandă, tati, mașina asta. Ia înapoi. Cred că trebuie să apeși și în același timp să virezi. Păi normal, altfel cum să virezi. Trage-te hârtia asta, ia vezi. Hai, desfăle să vezi ce e înăuntru, ia vezi. Hai, Bia, așa. Așa? Așa, mami, bravo! Hai. Wow, ce frumos! Da, dă-i-le lui mami aici, uite, le punem aici. Ia să vedem cu gotul ce ai avut aici. Vai, ce frumos! O bluziță cu reni! Ia uite, mami, cu căprioare! Vai, Bia, da, le strânge mama iubito, așa. Ia, tu ce ai găsit aici? Șosețele de Crăciun, ce frumoase sunt! Da, le punem în piciorușă, da? Hai, Gogo, mai desfă altul, hai să vedem în ăla ce mai e. Hai, Bia, ia și tu, așa, mami. Mamă, câte cadouri am primit, am fost atât de cuminți să desfac eu unul. Bine, dar te desfăl pe ăsta atunci, uite, are steluță. Și ăsta are steluță, toate au steluță. Ia uite, mami, ce frumoase sunt! Vezi? Wow! Gogo, hai desfaci cadou? Uite așa. Gogo, hai să desfacem. Nu mai desfaceți cadouri. Hai să desfacem. Ia să vedem ce avem acolo. Wow! Ia uite! Tioreu! Vai, ce frumoase sunt! Da! Cine mai desface cadouri în prima sesiune? Dacă nu mai desfacem în altă sesiune. Ia uite, mami, mergem cu cățelul la plimbare. Păi nu am merge, ăsta s-a oprit. Ia mai mare un pic. O vezi ce frumoasă e? Superbă, mami, superbă! Foarte frumoasă, puiule! Hai, cine vine primul la baie? Le iau pe Gugu? Baie, hai, Gogule, la baie!
ωραίο πουκαμισάκι. Ναι, έλα να μου το δείξεις.